care nu mai are răbdare și vrea neapărat să vă spună ce se întâmplă de acum încolo pe această scenă. Bună seara, domnule primar! Bună seara! Să-i dăm drumul de respect pentru dumneavoastră, nu stăm prea mult. Vreau în primul rând să vă mulțumesc că sunteți aici. În al doilea rând vreau să-i mulțumesc doamnei profesor Ecaterina Andronescu, ministrul învățământului și educației, pentru faptul că are grijă de copiii noștri, și asta o știu cu toții. Colegilor mei care sunt prezenți aici și tuturor bucureștenilor. Astăzi sper să fie o surpriză plăcută pentru dumneavoastră. Am aici un tânăr de 16 ani care este elev la școala Vianu și care este supraolimpic interplanetar, a luat toate premiile posibile și imposibile. Vreau să le mulțumesc în primul rând părinților lui, școlii și după aia lui, nu în ultimul rând, pentru că așa ne dorim o generație care vine din ce în ce mai repede. Urând sănătate la toți bucureștenii, la toți românii, de aici din piața universității, eu vă sărut cu respect și îl rog pe Cosmin să apese butonul ăla să facă lumină. Îi mulțumesc domnului primar și vă urez la mulți ani. Bravo! La mulți ani, la mulți ani București! La mulți ani, România! La mulți ani, domnule primar, și felicitări pentru tot ce ați făcut până acum și pentru ce aveți de făcut în continuare. Și pentru că vorba de acest tânăr, Cosmin Ștefan Gramatovici, îl cheamă, are 16 ani. Despre premii s-a tot vorbit. Mulțumim frumos pentru prezență, doamnei ministru, domnilor invitați. Gata. Aici, aici. Corul Andante rămâne pe scenă, urmând să își desfășoare programul așa cum stabilisem. Iar noi vă invităm la casa cu zâne și spirituși a lui Moș Crăciun pentru un spectacol unic. Andante, te rugăm!
Și pentru că avem copii pe scenă, trebuie să vă spun că în această perioadă, 5 decembrie 2012, 3 ianuarie 2013, la casa lui Moș Crăciun se pot dona doar jucării și cărți în cadrul campaniei Dăruiește, fii mai bun și tu poți fi Moș Crăciun pentru copiii mai puțin favorizați. Deci în această perioadă, la casa lui Moș Crăciun, dăruiește, fii mai bun și tu poți fi Moș Crăciun. Doar jucării și cărți.